ce faceți? Astăzi jucăm jocul cu viermișori. Să doar nu vreau să mă iau. Asta că nu pot să... Bă, se ia după mine. Bă, tu vrei... Doamne. Ia de aici. Ai, mă, fratele meu. Nu cred așa ceva. Vreau și acolo. Na. Și am luat-o. Bravo! Wow! Bun. Ăsta e un nivel destul de mare. Dar tot nu-i de ajuns să ajung. Și eu pe harta aia, pe ce-o-fi aia. Doamne, deci Little Gamer HD era să mă omor. Doamne, da. Hai să-l văd pe ăsta 1000. Wow. Perfect. Mai avem și eu nevoie de mâncare. Deci nu cred, scuzați-mă că nu vorbesc, dar nu cred așa ceva. Ia să-l înconjur pe ăsta. De ce crezi, mă, că nu te prind? Ia de aici. Uite, să pleci. Doamne, deci credeam că el mă omoară pe mine. Bun. Hai să mănânc astea înapoi. Hi. Uite-l pe Hi. Dacă ar juca și Gangs, mai juca rău, bine. L-ai prins, mai eu nu i-am. Nu. Tu poate l-ai prins, dar pe mine nu am mai prins. E și grează. Da. Bun.
Ca să mă prind de coadă. Mă prind. Dacă așteptați câteva minute. Dar nu e că o să mor. După ce mor. Trebuia să fac ceva. Infinitul. Stați. Bun. Gata. Bun. N-am făcut nimic, nu m-am îngrășat, nu m-am... Of. Dacă de aici, că nimeni nu stă. Destul. Ok. Bun. Am mai căutat pe unii. Pe unii. Și am găsit. Cum să nu-i găsesc eu? Ok, acum cred că... Oh, bun. Este. Așa, perfect. Tot corpul ăsta al meu este. Tot corpul ăsta e al meu. Să știi. Doi într-unul. Uaa, tare. L-am murit. Ia, o să mor și tu. Ce? Ce crede asta? Că nu o să moară? Ce nu văd mâna mea? Ok, mori. Că te mănânc eu. Mori. Pum. Gata, l-am omorât. Eu nu înțeleg dacă s-a atins sau nu s-a atins. Nu înțeleg. Stai pe asta. Am 600, 6000 și ceva. Mă, că mare, ce crezi? Vrei să mă înjur sau ce? Și așa a trecut de mine, așa că... Ce că jap! Hai să ne încurajez pe asta. Nu vă uitați înainte să zic. Nu? Bă, tot vrei să mă omori pe mine. Lasă-mă, fratele meu, în pace. Nu ai cum să mori. Știi ceva? Uite, mulțumesc frumos. Mi s-a plecat jocul. Păi, așa, bun. Da, ia de aici. Păi nu. Băi, fratele meu. Iarăși pun pauză, pentru că iarăși... fratele meu. Bun. Și o luăm de la 0. Nu-mi place chestia asta, o luăm de la 0. Of. Ai, mă, Doamne, ferește. Mersi. Este a meu. Nu te băga. E a meu. Ce crezi? Bă, era... Bă, fratele meu. Ai, mă. Unde-i capul la ăsta? Așa. Nu mai pot să spun. Prim. Bun. Pe aici. Păi, dar nu te mai lăzi. E mu. Ori e mu. Ma. Of, n-a fost atent. Pe lângă chestia asta
chestia asta vreau să vă arăt pagina mea de... Doamne, stai nu, sigur doza de H. Pagina mea de Facebook. Hai mă, ce... Deci, șters. Bun. Asta e pagina mea de Facebook. Okay. Da, asta e cam surpriză. Puteți să intrați pe Facebook pentru că pe YouTube nu mi-a mers acest video și puteți să-l vedeți. Da. La revedere!